Nu-ți apare acolo pe plan cam aproximativ când ajunge marfa la Cătălin? Haide, pula mea, tu știi cum trage garnitura de tren? Băi, din greu. Patinează pe șine, pe dintre alea. E marfă, bă, e marfă multă, bă, e grea. Dați-mi mai careva la but, coaie. Acum stai disperatule, băga mea și pula în gura ta disperat. Bă, cu așa oameni să joci numai. Hai mă, dați premier. Hai de pula. Bă, stai să te cu toți Bă, dă-i bă premier. Scuze, nașule, dar îi 3 contra 2, ce să fac cu ei? Voi sunteți panorami. Nu Dar nu vorbi cred la că să plural. meargă premieră. Ba, mere, că am dat, mai înainte de premieră am dat și... Da, dar am și eu 11.000 are și ca gula și avem 3.000 și fără. Nu cred că Da, merge. îi dă. Merge, mă. Bă, ascultați, Dar să mă, nu dar... că plângeți? De-aia premiu. Nu, am un... Aoleu, oleu, Îi dau oleu. premier și îmi bag pula, nu mă mai interesează. Hai, dar să nu vă că vă ofticați, că după aia eu sunt primul care așa. Ok?